să râdeți la mine? Ce? Nu pot. Chiar nu pot. Mai bine nu o să încerc. Că nu aș putea să râgâi așa tare. Haide, Tati. Uite, stai așa. E o nouă modă. Te simți bine? Nu. Aoleu, m-a ales cum e de mâine. Mă trezesc. Arată frumoasă. Mama, râi cu tine. Hai să o trezesc, că erau mari. Au! Vrei să De ce mi-ai dat să fac? Vrei să ne mărităm? Nu știu. Ce să zic? Cred că da. Mă rog să încerc. Nu mă durat aici să facem această nuntă. Fiecare poate să-și dea trandafirul. Ți-am adus un trandafir. Oh, ce frumos. Oh, ce frumos. Ne-am adunat aici să facem această nuntă foarte frumoasă. Poți pupa mireasa, poți pupa mirele. Tu, femeie, îi iei acest ponta. Vrei să iei de soț? Da, cred. Da. Tu, ponta, vrei să o iei pe baba asta de soț? Sigur că da! Acum puteți să vă pupați. Ușa! Ușa! Așa. Așa! Așa. Uși! Uși! Vrei să mă... Hei! Aolea! Stai! Dacă încetezi totul, îți dau un bonus? Nu. Ia! Îți dau 2! Nu. 3! Nu. 10. Nu. Ia 1000. Nu. Nu o să accept. 10 milioane. Nici bala nu le-am. De ce? Că nici milionar. E, bună, am venit casa asta te vede. Uite, e frumoasă, e un bal frumos. Nu. Nu? E doar 10 milioane. 10 milioane. Pentru niște săraci. N-am nici măcar 1000. Îți spun eu casa și poate ieșim la un film? Da? Nu. Da. Și unde vrei să o fac? Lângă vecina? Da. Sau gipită de casa ta? Lipită de casa mea. Bine, stai un pic. Gata. Vreau banii. Dă-mi banii, bre! Și ce mai e? Ce mai e? Stai să caut prin buzunar. Nu mai am nimic. O perie. O perie. O, și un pește. Și un pește. E cristal. Da.
bună datorită. Și ce să mai dau eu loc ăsta? Face oricam mult. Și o telecomandă. Mai dai ceva? Păi ce mai vrei, omule? Că ți-am dat de tot. Deci, încă o telecomandă. Deci, și ceva 2 milioane și... sunt destule de separat. Ce mai e? Ce-am făcut cu toate chestiile alea care mi le-ai dat tu? Și peștele de cristal care îl iubeai foarte mult? Ce? Chestiile alea? Din toți banii ăia s-au cumpărat o pungă de zahăr! O pungă de zahăr? Da! Asta nu ne ajunge niciun an! Ia până-te! Nu! Atunci o mănânc eu, dar să știi că peștele, iau tu! Că ți-am văzut peștele. Mi-ai vândut peștele de cristal. De fapt, eu mi l-am vândut. A, nu, mi-ai dat mie. Am și uitat. Sunt bătcănă și... Și o să cumpăr ceva cu chestia aia. Mai vreau omul ăla ceva? Uite că caut prin toată casa. Mai am niște scobitori. Să-i le dau. Asta e tot. Nu mai am nimic. Niște tablouri care sunt de mare valori. Și cred că mi-ai văzut una. A fost chiar. Ai mâncat fasolea care ai cumpărat-o? Da, am mâncat-o. Uite ce ți-am recuperat. Mi l-ai cumpărat! Ai grijă că pică. Nu. Mamă, lucrurile mele le-am recuperat. Salvă domnișoară, cine e cea mai frumoasă din sală? Uite. Trandafir. Și statuia noastră. Da, acest veștișor care a fost evaluat și l-am câștigat? Nu o să te uiți, veștișorule. Chiar azi, dragă. Dar de ce? Mai știi datorile noastre? Da. Trebuie să le plătim. Ce? Cu peștele meu? Să nu crângi. I-a vândut peștele pentru niște plătiri nesuferite. Și ăștia își cere numai bani ca să dai la datorie. Așa sunt ei. Ia să le fac și eu așa. Ce? Le-ar conveni? Nu, nu le-ar conveni. Dragă, ce? Știai că nu trebuia să... Datoria a fost plătite de altcineva. Da, mi-a adus... Dar știam, bă, cu peștele tău? Ce?